Și inima întâi bătea ca un ceas mi se făcea. Șaoleu, ce-aș fi făcut? Ochii fetei se sărut. Mai uitai ceva mai bine? Aoleu și vai de mine! Nu-i nici fată, nici nevastă, era mâța la fereastră. Stătea mâța și privea cum mă îndrăgosteam de ea. Clopoței și zurgălei, ia mai roata, mai flăcăi și mâna din bice, măi. Păi el verde foi ca plopu, am avut și eu un socru, pur și gras ca polobocu. La soacră mea ca durdulie, făcea faza o vrăgie. Aveam păr negru, părul negru, un cap, din urmă aveai de unde să-l apuci. Și un batic negru pe cap, de-o fară nu l-am mai spălat. Avea și un cojocel, din 30 de pei de miel. A avut și ea bărbat și l-a dat contract la stat. Era mic și clacanas și cădea noaptea din pat. La urei cu clopoței, la picioare zurgălăi, mânăți, băi! Tatălita ce-mi spunea, el când soarele spunea, că a intrat în crijma ei, trei voinici ardelenei, cu papuși galben turcești. Până unul mai bătrâniu, cu o barbă până la brâu, cu un tatăl plic de griu, avea o căciulă în cap, din 50 de pei de tap. Și încât 10 trebuia, la urechi tot n-ajungea, care cel mai milociu, tot cu barba până la brâu, cu mustața-n pic de griu, cu un cojocel pe trup, din 50 de pei de lup. Două zeci mai era, la genunchi tot n-ajungea, iar cel mai mititel se zvârtea ca un sprinchel. De iute ce era, între picioare intra și s-o vezi pe țata Nita cum îi săruta gurita. Zurgălei și clopoței